În cazul adoptării unei legi propuse de senatori și deputați, conducătorii auto, prinși sub influența alcoolului de către polițiștii rutieri, ar putea suporta drastice consecințe, precum riscul de a rămâne pietoni între 2 și 5 ani. În prezent, șoferii care urcă la volan după ce au consumat băuturi alcoolice plătesc amenzi între 5.000 și 15.000 de lei în funcție de concentrația de alcool care reiese în urma verificărilor. Atât amenda cât și perioada de suspendare a permisului auto cresc cu cât alcoolemia șoferului este mai mare, scriu cei de la bihon.ro. Totodată, șoferii care recidivează ar putea să își ia rămas bun de la permisul de conducător auto, nemai putând să intre vreodată în posesia acestuia. Nu este normal ca aceia care nu se pot lăsa de băutură să aibă dreptul de a conduce. Acești indivizi sunt un pericol public, care omoară oameni sau distrug alte bunuri. Trebuie spus stop acestor inconștienți. Sancțiunile de acum din lege sunt lejere pentru bețivii care conduc mașini pe drumuri publice. Nu există scuze pentru faptul că ai condus băut. Asta este inconștiență și nesimțire. Trebuie sancționată, a declarat Petru Movilă, unul dintre inițiatorii legii. Potrivit unui raport întocmit de Organizația Mondială a Sănătății, în 2014, România se află pe locul 9 în Europa în ceea ce privește decesele survenite în accidentele de circulație provocate din cauza consumului de alcool.